L-am sunat și l-am rugat pe domnul Căciu să intre cu noi în această seară. Nu mi-a răspuns la mesaj, poate o face acum. În schimb, cu noi este europarlamentarul PNL, Rareș Bogdan, pe care îl salutăm. Rareș, bună seara! Bună seara, Laurențiu, și bună seara invitațiilor tăi și tuturor telespectatorilor și ascultătorilor Realitatea Plus. Rareș, ce se întâmplă? Pentru că vedem chestia asta la Ministerul de Finanțe pe care noi nu o înțelegem. O recomandare nu este literă de lege și totuși Ministerul Finanțelor ori a tradus greșit într-o frangleză, cine știe, cunoscută de niște funcționari de acolo, ori altceva se întâmplă. De ce a ieșit atâta scandal și până la urmă de ce domnul Căciu nu spune clar și concret: băi, am greșit, acolo e doar o recomandare, e o informare, noi putem să luăm banii de la OMV Petrom și sunt 1,2 miliarde de lei. Da, în primul rând trebuie să mergem puțin pe firul istoriei recente și pe data de 5 octombrie Comisia Europeană dă un regulament pe care este obligatoriu de aplicat până pe data de 1 ianuarie 2023 de către toate cele 27 de state europene. Prin acest regulament, statele membre pot să impoziteze cu minim 35%, maxim 95% toate companiile din energie, gaz, petrol și, la alegerea statului respectiv, sistemul bancar, respectiv sistemul de banking. Pe sistemul de banking și sistemul de redevențe și de impozitare pe telefonie mobilă. Doar 2 state au ales să impoziteze telefonia mobilă, companiile din telefonie mobilă și din zona de banking, Cehia și Ungaria. Restul statelor membre au ales să impoziteze strict zona de energie, care a avut profituri foarte mari în acest an. Minimum 35%, 14 state aleg această modalitate, dar sunt și state care au ales 90, 95, 85, 75%. România merge pe o zonă mediană și alege un procent care nu este nici cel mai mic, nu este nici cel mai mare dintre acestea, venind chiar cu un avantaj în plus, ca în cazul în care companiile care sunt impozitate dovedesc că investesc parte din profit, acestora li se returnează o parte din taxa respectivă, respectiv 75% din taxă. Ei bine, aici e o problemă pe care încercăm deja de vreo 3-4 săptămâni să o deslușim, și dumneavoastră, jurnaliștii, și noi, cei care ne-am dus la Bruxelles, am întrebat la comisie, am văzut regulamentul și acum vin în exclusivitate să vă spun că numai puțin de 5 state europene până la această oră, pentru că Ministerul Finanțelor vine și spune așa: era obligatorie ca în transcrierea ordonanței, în transpunerea regulamentului printr-o ordonanță care a fost adoptată de Guvernul în luna decembrie, statele să adopte coduri CAEN pe fiecare domeniu în parte. Ei bine, ce să vezi, 5 state până la această oră și au fost făcute 16 verificări, printre care Germania, Franța, Slovacia, Olanda și Belgia, au ales să nu transpună pe codul CAEN, ci să transpună general respectivul regulament. Deci chestiunea cu transpunerea prin codul CAEN a respectivului regulament este o chestiune falsă, este o chestiune neadevărată, la care trebuie să răspundă reprezentanții Ministerului Finanțelor. Eu, fără a fi deloc revanșard, fără a fi deloc dornic de a crea tensiune, din contră, cred că în următoarele zile Ministerul Finanțelor, Ministrul Finanțelor, Secretarii de Stat sunt obligați să iasă cu lămuriri pentru români. Pentru că această ordonanță, care urma să afecteze 82 de companii, printre care și OMV Petrom, dar și Rompetrol, și Romgaz, și Lukoil, și MOL și alte companii din domeniul energiei, nu doar din cei care comercializează petrol, motorină, benzină, sau care prelucrează, ci și din zona de prelucrare de gaz sau din zona de prelucrare de curent electric. Din aceste 82 de companii, companiile mici plătesc această taxă, iar marea majoritate a companiilor mari de tip OMV Petrol, Lukoil sau MOL scapă de plata acestei taxe, în speță fiind cazul emblematic al OMV Petrom, care a avut neobrăzarea să dea și un comunicat, ghidând opinia publică și Guvernul României și autoritățile statului român, ghidând până la urmă statul român
spunând că ei nu vor plăti taxa în România, că vor plăti această taxă în Austria și că sumele din România nu le datorează, deoarece nu se încadrează în plafonul de 75% comercializare în domeniile pe care le prevedea ordonanța. Și aici intervine o problemă gravă care trebuie lămurită, deoarece OMV Petrom au o centrală de cogenerare de energie electrică din gaz. Aceasta se află la Brazi, care reprezintă undeva la 24% din totalul activității companiei, și această centrală nu intră în respectivă ordonanță din cauza trecerii unor coduri KN lipsă sau a netrecerii unor coduri KN. Această chestiune cred că trebuie lămurită, pentru că pe de o parte statul român pare foarte slab în fața unei corporații, pe de altă parte cetățeanul român se simte complet nedreptățit, deoarece atunci când un om care are un chioșc sau care are o mică brutărie sau are un magazin sătesc sau un bar nu plătește taxă, automat fiscul îi execută și le blochează conturile. Dacă dumneavoastră la rândul dumneavoastră nu vă plătiți impozitele pe salariu pe care îl primiți de la realitatea, fiscul vă ia banii respectiv în următoarele 3 luni de zile după ce se închide anul fiscal. În cazul companiilor din domeniul comercializării tuturor produselor sau a producției, sunt executați la 25 de zile după ce trece termenul de plată a respectivei obligații. Deci aici sunt câteva sau sunt puse penalități. Și clar că această chestiune trebuie lămurită, trebuie rezolvată, pentru că altfel părem că suntem o țară bananieră, o țară fără cap și fără coadă, o țară unde statul nu contează și unde autoritățile statului sunt sfidate de o companie care pur și simplu refuză să se supună. Asta, mă rog, dumneavoastră ați avut o campanie amplă și vă felicit. Dar este... Asta fără să ținem cont de faptul că aceeași companie refuză să facă investițiile de pe Neptun Deep și practic ne îngreunează posibilitatea investiției și a devenirii României ca jucător pe piața regională de furnizare de gaz în următorii 3-4 ani, fără să țină cont de faptul că aceeași companie refuză să ecologizeze puțurile de petrol, vreo 650 de puțuri, deși Uniunea Europeană a acordat bani pentru acest tip de ecologizare și multe altele. Este, nu știu, este dat în coaliție, că voi participați la ședința aia de coaliție, este dat un termen limită pentru lămurire? Am înțeles că această ordonanță a fost făcută, nu știu, habar n-am cum a fost făcută, e o amețeală, sunt țări care n-au cod KN, sunt țări care au cod KN. Ședință de coaliție și vom deschide acest subiect, pentru că, repet, pe mine faptul că e un ministru sau altul nu contează cine e ministru la Ministerul Finanțelor. Pe mine mă interesează ca oricine e acolo să vină cu lămuriri pentru cetățeanul român, pentru a ne exista suspiciunea absolut rezonabilă că statul român este incapabil să încaseze taxe și impozite de la marile corporații, în schimb execută pe loc sau la câteva zile companiile mici sau persoanele private sau companiile cu capital românesc. Dar Areș, declarativ acum este o lambada mediatică, că toată lumea spune, păi stai că e recomandare, dar stai că de fapt nu e recomandare, stai că e bine, dar stai că nu e bine. Acest regulament, dacă nu este aplicat, deci dacă el nu era transpus printr-o ordonanță, România putea intra în procedură de infringement. Deci România nu era la opțional transpunerea regulamentului. Era o obligație, atâta timp cât ești membru a Uniunii Europene, beneficiezi de bani europeni, beneficiezi de liberă circulație, beneficiezi de fonduri pe zona de agricultură, de exemplu, 840.000 de fermieri iau anual 2 miliarde de euro subvenții directe, deci nereturnabile, bani care vin de la Uniunea Europeană și multe altele. Trebuie să ești obligat să respecti regulile respectivei familii, respectivului club. Noi suntem într-un club, Clubul European. În acest club, din membrii, trebuie să transpunem un regulament care are valoare de lege, imediată. Adică nu prea te poți juca cu el. Deci aici Ministerul Finanțelor, fără pur și simplu, cea mai simplă e comunicarea, cea mai simplă este transparența. Asta rezolvă problemele, pentru a nu da naștere la interpretări.
pur și simplu trebuie să iasă în fața opiniei publice și să dea explicații cu privire la transpunerea regulamentului pentru a nu exista niciun fel de suspiciune cu privire la jocuri de culise, la jocuri ascunse, la interese ascunse. Dar nu vreau să monopolizez pentru că aveți invitat foarte bun. Te rog, mersi. Din diferite zone politice sunt convins că va fi foarte interesantă dezbaterea. Am să urmăresc cu tot dragul, mai ales și colegul meu. Mulțumesc. Deci, atât, Rareș, înțeleg că în ședința coaliției veți discuta acest subiect, da? Da, luni. Bun. Luni. Mulțumesc frumos. Mulțumesc. Seară frumoasă.